Într-un sat micuț de la marginea unui păduri dese, unde drumurile erau adesea noroioase și casele abia se vedeau printre ramurile copacilor, trăia o tânără numită Ilinca. Fără rădăcini nobile sau bogăție, ea era doar o simplă fată dintr-o familie de țărani, dar frumusețea și inteligența ei nu treceau neobservate. Cu ochii ca două izvoare limpezi și părul ca o cascadă de aburi aurii, ea părea o apariție desprinsă dintr-o legendă, dar cu picioarele adânc înfipte în pământul umed al Moldovei. Iubirea ei nu era însă pentru oricine, ci pentru un tânăr voinic pe nume Vasile, fiul unui meșteșugar din orașul Suceava. Întâlnirile lor erau scurte și se petreceau adesea la marginea pădurii, acoperite de umbreleteilor bătrâni, sau pe malul râului care șerpuia prin câmpuri. Ei nu aveau luxul unei iubiri libere, pentru că în acele vremuri de nesiguranță, obligațiile și datoriile față de familie sau față de stăpânul pământului se ridicau mai presus de dorințele personale. Vasile își petrecea zilele la oraș, în atelierul tatălui său, învățând meșteșugul tâmplăriei. Era un tânăr hotărât și muncitor, dar în inima lui plăcea să viseze la libertatea pe care o avea Ilinca în satul ei, unde viața curgea mai liniștită, departe de conflictele care bântuiau orașele și palatele. La fiecare întâlnire, își promiteau să rămână împreună, dar promisiunile erau mereu umbrite de realitățile vieții cotidiene. Într-o zi de vară, când câmpurile erau acoperite de spicele de grâu coapte, Ilinca și Vasile s-au întâlnit din nou pe malul râului. Vântul adia ușor, iar foșnetul frunzelor se împletea cu murmurele apei. Vasile, îi spuse Ilinca, cu o voce tremurândă, i-a înțeles că lumea nu ne va lăsa să fim fericiți. Chiar dacă ne iubim, nu putem trăi așa cum vrem. Tatăl meu vrea să mă mărite cu altcineva, iar tu nu poți trăi decât în meșteșugul tatălui tău. Vasile o privi adânc în ochi. Mângâind o bucată de lemne tăiat din punga de lucru, spuse cu o voce gravă: Eu sunt prins între tradiții, Ilinca. Dar iubirea nu se lasă învinsă de aceste obstacole. Poate că viața noastră nu va fi ușoară, dar eu nu pot să trăiesc fără tine. Și așa, în ciuda vremurilor tulburi și a destinului ce părea că îi va despărți, cei doi tineri s-au jurat iubire veșnică. Însă, ca în orice poveste de dragoste din acele vremuri, destinul avea să le joace feste. Timpul nu era bâlând cu ei, iar alegerea de urma calea iubirii se dovedea a fi mai dificilă decât își imaginau. Visele lor, deși frumoase, erau fragilitatea unei flăcări care se aprindea și se stingea cu fiecare adiere de vânt. Viața Moldova nu era ușoară, iar conflictele între boieri și dorințele de independență ale oamenilor de rând nu făceau decât să adâncească prăpastia dintre clasele sociale. Așezările mici, cum era satul Ilincăi, se aflau sub protecție unor feude puternice, iar fiecare mișcare, fiecare decizie părea să fie dictată de cineva aflat mai sus pe scara socială. Vasile și Ilinca nu aveau niciun drept să-și aleagă propriul destin, iar dragostea lor părea mai mult o fantezie decât o realitate posibilă. Cu toate acestea, fiecare moment petrecut împreună era ca o fărâmă de libertate în mijlocul unei lumi ce nu le îngăduia să trăiască fără constrângeri. Într-o zi, pe când vara începea să cedeze locul toamnei, Ilinca a aflat că tatăl ei o promisese în căsătorie unui alt bărbat, un boier local pe nume Andrei. Acesta era un om de temut, cu multe pământuri și influență semnificativă în regiune. Familia Ilincăi nu avea niciun cuvânt de spus, iar refuzul propunerii ar fi adus ruina. Ilinca simțea că îi se sfârșește întreaga lume, dar inima ei încă bătea pentru Vasile. Nu pot să te las, Vasile. În curând voi fi altcuiva, nu te voi mai putea iubi cum te iubesc acum, își spunea ea adesea, cu ochii plini de lacrimi, dar și cu o hotărâre care venea dintr-o luptă interioară pe care doar ea o înțelegea. Vasile nu voia să accepte. În fiecare zi, își imagina o viață alături de Ilinca, dar știa că nu putea să lupte singur împotriva unui boier atât de puternic. Munca sa la atelierul tatălui său nu îl ridica deasupra sărăciei, iar toate eforturile sale de obține un loc de muncă mai bun în Suceava nu păreau să ducă nicăieri. În fața acestei realități dure, tot ce-și dorea era să fugă cu Ilinca, dar știa că ar fi pus-o în pericol. Totuși, dragostea lor nu se stingea. În ciuda tuturor obstacolelor, Vasile a jurat că nu va lăsa ca o astfel de iubire să fie înfrântă fără luptă. La începutul toamnei, în noaptea când și-au spus ultima despărțire înainte ca Ilinca să fie căsătorită cu Andrei, Vasile a venit cu un plan. Vom fugi împreună, Ilinca. Vom găsi un loc unde nimeni nu ne va putea ajunge. Vom trăi fericiți, departe de toate acestea. Promisiunea sa era un vis, dar și ultimă speranță pentru viitorul lor.
În ciuda fricii, Ilinca s-a decis să-l urmeze. Noaptea următoare, când toată lumea dormea, cei doi tineri au plecat în grabă din sat, traversând pădurea și urmând un drum necunoscut, îndreptându-se spre Suceava. Totul părea să meargă bine, dar călătoria lor a fost presărată cu pericole. În mijlocul pădurii, o grupare de soldați, trimisă de Andrei pentru a-i găsi, i-a interceptat. Vasile și Ilinca au încercat să fugă, dar soldații erau prea mulți. Într-o încăierare brutală, Vasile a fost lovit cu o suliță, iar Ilinca, încercând să-l ajute, a fost prinsă de un soldat. Când totul s-a liniștit, Vasile zăcea într-o baltă de sânge, iar Ilinca a fost dusă cu forța înapoi în sat. Căsătoria Ilincăi cu Andrei s-a făcut în câteva zile, sub presiunea familiei și autorităților locale. Boierul Andrei a considerat victoria sa completă, dar sufletul Ilincăi era frânt. Zilele îi se scurgeau într-o monotonie apăsătoare, iar fiecare zi petrecută lângă bărbatul pe care nu-l iubea era un chin. Nici măcar prezența luxului și a siguranței nu îi dădeau vreun confort. Într-o zi, când pleca de la o vânătoare, Andrei a fost atacat de o bandă de hoți. Ilinca, neputincioasă în fața soartei sale, a aflat curând vestea că bărbatul ei murise, lăsând-o în urma sa. La scurt timp, a aflat și vestea morții lui Vasile, care fusese înmormântat într-un colț uitat al pădurii, iar cei care îl iubeau nu mai aveau puterea să-l răzbune. Împărțit între doliul pentru iubirea pierdută și un sentiment de neputință, Ilinca a trăit restul vieții în singurătate, cu inima frântă. Nimic nu a mai putut șterge amintirea acelei iubiri tragice, care, chiar și într-o lume plină de constrângeri și suferință, a reușit să rămână o scânteie de lumină într-o epocă tulbure.